În vreme ce nemții se apropiau de București, Maria suferă o lovitură devastatoare. Mezinul său, Mircea, se îmbolnăvește de febră tifoidă și moare. Copilul de numai 3 ani este depus într-un mormânt improvizat în biserica Palatului Cotroceni. Știind că trupele germane nu pot fi oprite, Ferdinand și Maria își dau seama că vor fi nevoiți să părăsească orașul, lăsând în urmă micul mormânt. I do not know who will live in this house that I loved. My only prayer is not to disturb the flowers on the new little grave. She had reproached herself that he didn't care enough for the last child, which was very small and ill, and didn't take it enough serious, the illness of the child. În decembrie 1916, armata română se retrage din București. Ferdinand pleacă știind că a pierdut capitala și având teama că își va pierde și țara. El își conduce trupele și mii de refugiați către Iași, aflat la doar 17 km de granița cu Rusia. Regatul lui Ferdinand și al Mariei era redus la un petec de pământ. Iașul va găzdui de acum înainte sediul guvernului.